Dacă nu știți ce să faceți în timpul liber din acest weekend, vă venim noi în ajutor cu câteva sugestii. Nu de alta, dar este păcat să nu culegem roadele acestei toamne atât de bocată în evenimente. Unul dintre cele mai importante evenimente, dacă nu chiar cel mai important, este Noaptea Bibliotecilor, ediția 12-a, un eveniment organizat sub egida Consiliului Județean Hunedoara de către Biblioteca Județeană Ovidiu Sușeanu Hunedoara Deva. Va avea loc sâmbătă, 7 octombrie, începând cu ora 18 și se va desfășura până după miezul nopții. Veți avea parte de teatru pentru copii, ateliere de robotică, spațiu de joacă, expoziții, proiecții de film, vizite în spațiile din sediul central al bibliotecii, dar și de un concert susținut de Delia. La Băița, începând de astăzi și până duminică, Motoclub Haita Deva organizează concursul de motociclism Golden Mountain Enduro, ajuns la ediția cu numărul 6, competiție ce va reuni participanți atât din țară cât și din străinătate. În perioada 7-8 octombrie, în Orăștioara de Sus, în satul Costești, va avea loc cea de-a doua ediție a Târgului de Meșteșuguri. Ateliere interactive de meșteșuguri tradiționale, spectacole de muzică populară, dar și o expoziție și o paradă a portului popular. Sâmbătă 7 octombrie, începând cu ora 19 în sala mare a Centrului Cultural Drăgan Muntean din Deva, puteți urmări proiecția filmului Libertate, un film inspirat din fapte reale petrecute la Sibiu în timpul Revoluției din 1989. Tot sâmbătă, devastatorii lui Mihai Panaitescu sunt la Petroșani, mai exact la Teatrul I.D. Sârbu, de la ora 18. Personaj, intrigă și acțiune, toate acestea fără decor, costume sau recuzite, într-un cuvânt, improvizație. Duminică, de data aceasta la Teatrul din Deva, de la ora 11, adevărata povestea lui Hansel și Gretel. Și tot duminică, roadele toamnei la Vața, expoziții, degustare de produse tradiționale, spectacole, eveniment specific acestui frumos și bogat anotimp. Și nu în ultimul rând, este o vreme minunată de a vizita vestigiile istorice din județ, pline de un farmec aparte în lumina toamnei.